Sunt un călător prin România și unul parcă tot mai încăpățânat spre a descoperi și a cuceri toată bogăția identitară a acestei țări. Motiv pentru care astăzi am ales să poposesc la Florești, la marginea Clujului, o comunitate străveche, una dintre cele mai vechi comunități de pe teritoriul țării noastre, fapt confirmat și prin descoperirea unui toporaș de piatră în hotarul Bărcului, încă din perioada Neoliticului. Veți vedea că astăzi vorbim despre această comunitate care are identitate prin cultură și tradiție. Încă din cele mai vechi timpuri, Floreștiul avea legături culturale cu mari centre de cultură ale teritoriului țării noastre, cum ar fi Sibiul, Blajul, Bucureștiul sau Târgoviștea. Și astăzi, vreme de 2 ceasuri și jumătate, eu vă propun să arătăm unei țări și unei lumi întregi că aici, la Florești, există continuitate. Grație unor oameni care se ocupă de asta și grație unor tineri și copii care au înțeles că tot ce e mai frumos într-un neam înseamnă costumul popular românesc, înseamnă jocul, înseamnă cântecul și înseamnă bucuria de a fi împreună. Asta ne face minunați și asta face România să fie una senină, una luminoasă și una binecuvântată de Dumnezeu cu de toate. Și pentru că vorbesc despre binecuvântare, călător fiind, voi spune că Dumnezeu îmi binecuvintează cărările să întâlnesc doar oameni frumoși, oameni minunați, oameni care sunt doritori de frumos. Și un astfel de om este prietena și colega de care mă leagă mulți ani de tot felul de momente artistice și personale care, iată, generează la Florești de ani buni, încă din 2016, lucruri fantastice cu acești copii și tineri. Desigur, alături de dânsa și alți colegi pe care îi vom descoperi pe parcursul întâlnirii noastre, dar vreau să-i spun bun găsit și sărut mâna Adinei Hada. Bine ai venit, călătorule, aici, la noi, la Florești. Bine v-am găsit. Bine ați venit, cei de la televiziunea tradițional, să vadă o Românie întreagă, ce facem noi aici și cum păstrăm noi ce are românul mai de preț și mai frumos, tradițiile neamului românesc. Tradițiile despre care eu îți voi propune pe parcursul acestei ediții a emisiunii Călători prin România să și discutăm. Pentru că eu știu că voi aveți aici niște lucruri tare faine și firesc făcute, cum ar fi jocul la șură, nu doar artistic apărut în fața publicului spectator sau telespectator, ci aranjat într-un mod cu totul și cu totul firesc. Apoi vom vorbi, dacă îmi permit, și despre obiceiul găinii de la Florești, obicei luate din monografia pe care mi-ai dăruit-o și mie a Comunei Florești și multe altele. Dincolo de dansurile astea vom asculta și glasuri de copii și tineri care nu vorbesc despre nimic altceva decât despre continuitate și decât despre faptul că România noastră e așa cum o vrem noi, așa cum e în spatele nostru și așa cum e în casele dumneavoastră, atunci când duminica de la ora 16 reușim să intrăm acolo până în suflete cu frumosul și lumina unei țări întregi. Vă propun să ne bucurăm împreună de Floreștiul Clujului în cea mai faină formă a lui.
bade, nu-i mai bade. Bade, bade, nu-i mai bade. Ce-am făcut nu poți desface. Nu ți-am făcut să mori, că nu ți-am făcut să mori. Nu mai bade să te însori și nu ți-am făcut să zaci, că nu ți-am făcut să zaci. Nu mai bade să mă placi, că nu ți-am făcut să piei. Nu mai bade să mă iei, măi. Tinereță, tinereță, la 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 la. Prea grăbești la bătrâneță, la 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 la. Nu mă mai satur de tine, tu pleci departe de mine. Tinereță, tinereță, la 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 la. Tinereță trecătoare, la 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 la. Te uști ca frunza la soare, la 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 la. Parcă nici nu te-am avut, așa repede ai trecut. Tinereță, tinereță, la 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 la. Ei, ha, și numai așa, unde-i tinerețea mea, mă? Tu te duci și eu rămân, la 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 la. Bătrâneța-mi ia-să-n drum, la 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 la. Mă îndeamnă să o primesc, dar nu pot că încă iubesc. Tinereță, tinereță, la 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 la. Tinereță trecătoare, la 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 la. Ca stelele căzătoare, la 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 la. Stai și nu pleca departe de tine ca să am parte. Tinereță, tinereță, la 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 la. Stai aici și nu grăbi, să mai pot încă iubi. Tinereță, tinereță, la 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 la. Lăsat-o-mo, drăguțu, dar nu m-o lăsa de
Ia-mă bădiță la joc, la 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 la, că m-am gătat cu cojoc, la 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 la. Ia-mă bădiță la joc, la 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 la, că m-am gătat cu cojoc, la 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 la. Și pieptar cu buzunar, la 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 la, și căsuțe cu privar, la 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 la. Haideți mai ficiori și voi, la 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 la, să jucăm ca pe la noi, la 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 la. Haideți mai ficiori și voi, la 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 la, să jucăm ca pe la noi, la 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 la. Jucați după ce te ră, la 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 la, nu ne puneți piedică, la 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 la. Ficiorii care nu strigă, la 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 la, ar fi bun de o mămăligă, la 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 la. Ficiorii care nu strigă, la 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 la, ar fi bun de o mămăligă, la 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 la. Și o căldare cu papară, la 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 la, și să-i dai din joc afară, la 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 la. Ce teră cu mândru glas, la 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 la, eu de tine nu mă las, la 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 la. Ce teră cu mândru glas, la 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 la, eu de tine nu mă las, la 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 la. Că-am iubit ce mi-a plăcut, la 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 la, alte rele n-am avut, la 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 la. Și-o iubit ce mi-o plăcea, la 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 la, alte rele noi avea, la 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 la. Măi, aseară, da, seară pe înserat, măi, o venit, da, o venit bădița sat, măi. Și așa era de folos, măi. De mă uitam tot în jos, măi. Și așa era de folos, măi. De mă uitam tot în jos, măi. Ce ți-i bagi de folos, că nu ești așa frumos. Nu te ține bagi mare, că și eu, dacă și eu-s faină tare. Nu te ține bagi mare, că și eu, dacă și eu-s faină tare. Dați ficiori, vin la poartă și rămâne cu buza de tot umflată. Dați ficiori, vin la poartă și rămâne cu buza de tot umflată. Alți ficiori, vin la poartă, rămâi cu buza umflată. Și-s hărnicuță și frumoasă, mulți m-ar vrea, dar mulți m-ar vrea de nor în casă. Și-s hărnicuță și frumoasă, mulți m-ar vrea, dar mulți m-ar vrea de nor în casă. Datu bade, nu-i vedea, măi, altă fată, una așa de seama mea, măi. O fată, da, o fată așa ca mine, nu se uită după tine.
La vest de Cluj-Napoca, în imediată apropiere a marelui oraș, am găsit o comunitate cu totul și cu totul specială și ați văzut asta deja prin generații și generații de copii și tineri care duc mai departe tot ceea ce înseamnă pentru noi identitate. Și mulțumesc pentru asta încă o dată Adinei Hada, cea care a rânduit așa întâlnirea aceasta a noastră. Lucrurile nu se pot face oricum, decât într-o rânduială și într-o prietenie care îi adună pe oameni să fie împreună spre a aduce binele în casele tuturor. Și pentru asta îi spun bun găsit acasă la dânsul, celui care este o gazdă bună, celui care alege să fie alături de tot ceea ce înseamnă cultură și tradiție aici la Florești și celui care ne-a întâmpinat așa și cu un zâmbet de prietenie, domnul primar Bogdan Pivariu. Bună ziua și bine v-am găsit! Bine ați venit! Ne bucurăm că aveți o impresie atât de bună și atât de frumoasă de comunitatea noastră. Într-adevăr, așa cum spuneți, foarte importantă cultura, foarte importantă tradiția, mai ales că noi ca și comunitate care am avut o explozie demografică, suntem pe drumul identității și nu se poate găsi o identitate proprie fără elemente culturale stabile în jurul cărora să gravităm și, așa cum vă spuneam, să avem identitatea noastră proprie. Bine ați venit! Aici aveți dovada clară a faptului că tradiția merge mai departe, cultura este la ea acasă, să zic așa, și vreau să mulțumesc tuturor celor care se ocupă de destinele celor mai mici din ansamblu, de la părinți, instructori, coordonatori, colegi de mei din primărie. Nu în ultimul rând trebuie să le mulțumesc lor că sunt aici și au entuziasmul și îl dau mai departe. Este un vibe special în ceea ce fac ei și modul în care se prezintă. Ați folosit o expresie foarte faină, drumul identității, și mă bucur să văd că vă ocupați de asta. Într-adevăr, într-o localitate foarte importantă și ca număr de populație, vorbeați despre explozia demografică care ar putea fi periculoasă pentru pierderea identității. Ei bine, iată că aveți o încăpățânare frumoasă și unii și ceilalți de a duce mai departe tot ceea ce ne definește, fapt pentru care vă felicit atât pe dumneavoastră, domnule primar, cât și pe colega și prietena Adina Hada și pe domnul coregraf Puiu Senteș, dar și pe toți acești oameni care formați un grup de acțiune culturală, dacă vreți, spre conservarea și promovarea folclorului românesc, folclorului maghiar. Iată, am întâlnit în această emisie și a tot ceea ce, repet, ne definește pe noi ca popor și pe dumneavoastră ca o comunitate cu totul deosebită. Dar acum eu am o surpriză pentru cei mici, pentru copiii și tinerii ansamblului. Să știți că cumva am pregătit o surpriză pentru voi, doamna Adina, alături de domnul primar, știam și eu despre ea. Și avem o invitată specială în această întâlnire a noastră. Vom vorbi despre o doamnă care de-a lungul anilor a scris fire frumoase de poveste în lumea folclorului românesc. Despre o doamnă care și-a eternizat tinerețea prin zâmbet, prin atitudine și prin cântecul pe care îl poartă atât de mândră de zeci de ani de zile peste tot. Iată-o la Florești astăzi și vă rog să o primiți cu aplauze și cu bucurie pe doamna Sava Negrean Brudascu. Sărut mâna, doamna Sava, poftiți! Dragii mei prieteni, dragi telespectatori, vă spun și eu din toată inima mea un salut extraordinar, că-l port mereu în sufletul meu. Iubească-vă Dumnezeu! Mulțumim! Sunt onorată, mă simt extraordinar, dragii mei prieteni și telespectatori, de această cinste ce o am să fiu în fața dumneavoastră, alături de un om extraordinar, care este primarul celei mai mari comune a României, Florești. Un nume extraordinar de frumos. De altfel și numele dumnealui este foarte frumos. Și îmi îngăduiți în fața dumneavoastră să-l îmbrățișez, că mă bucur să-l cunosc. Dacă îmi permiteți,
Mă bucur să vă cunosc și eu, mai ales să știți că în anii facultății erați foarte des alături de noi prin tot ceea ce ați făcut dumneavoastră și faceți în continuare. Din partea noastră, a ansamblului, a Floreștiului, vă urăm bine ați venit și vă așteptăm, mai ales că în scurt timp o să începem construcția Centrului Cultural Multifuncțional exact aici, acum îmi spunea colega mea că suntem selectați pentru finanțare. Și vă așteptăm și... Bravo! Aplauze! Extraordinar! Ăștia sunt veți de sărbătoare, pentru că e sărbătoare astăzi, dacă poposim cu toții la Florești, la dumneavoastră. Acum, să știți că sunt fericită, pentru că sunt alături de doi tineri frumoși. Și aș numi aici pe doamna Dina Hada, directoarea Centrului Cultural al Floreștiului, să vă spun că este cea mai frumoasă artistă din folclorul românesc și, cum eu iubesc extraordinar liliacul și vremea liliacului, îi dăruiesc un buchet de liliac. Vă felicit, domnule primar, vă felicit, domnule Traian, că ați venit la Florești. Așa cum spuneam, este o localitate extraordinar de frumoasă, că își merită numele Florești. Nu știu pe unde mai există un astfel de nume, dar să știți că lângă Cluj este renumit Floreștiul, cât cuprinde și pe deal și pe vale, doar Florești s-aude. Și vă mulțumesc că suntem împreună, vă mulțumesc că suntem sănătoși și cu ajutorul lui Dumnezeu vom merge mai departe. Nimic fără Dumnezeu. De aceea vă mulțumesc, aștept cu drag să ne vedeți în casele dumneavoastră și să știți că vă iubim și vă prețuim pe toți cei care la rândul dumneavoastră prețuiți tradiția neamului nostru. La mulți ani să trăiți! Cu toții! Doamna Saba, acum vă voi mărturisi de ce în călătoria mea prin România am ales foarte ușor să răspund invitației Adinei Hada și a domnului primar și să poposesc la Florești. Pe mine mă leagă și ceva sufletește de localitatea asta, pentru că în anii mei de studiu la Seminarul Teologic Ortodox din Cluj-Napoca am fost cântăreț bisericesc pe Valea Gârbăului. Iar acum, când simt nevoia de liniște, să știți că deseori vin și poposesc, eu așa îi spun, în Tihna de la Tăuți, în curtea bisericuței păstorită de Părintele Florin Parasca. Așa că mă simt de al casei când vin la Florești, cu atât mai mult cu cât văd că viitorul arată atât de fain și atât de mândru aici. Și vă propun dumneavoastră să urmăriți toată această întâlnire, pentru că vorbim despre identitate și vorbim despre o Românie mândră și senină. Muzica!
și vara florile, ca și vara florile. Mândre s-o meșenele, ca și vara florile, ca și vara florile. Și-s la brăcuț cingătoare, că merg sara înșezătoare. Și-s la brăcuț cingătoare, că merg sara înșezătoare. Duminica-n sărbători, îmi iau mândrușorți cu flori, îmi iau mândrușorți cu flori. Duminica-n sărbători, îmi iau mândrușorți cu flori, îmi iau mândrușorți cu flori. Și-nă framă de mătasă, ca să fiu cea mai frumoasă. Și-nă framă de mătasă, ca să fiu cea mai frumoasă. Și mă duc la joc în sat, să-mi găsesc bani de pe plac, să-mi găsesc bani de pe plac. Și mă duc la joc în sat, să-mi găsesc bani de pe plac, să-mi găsesc bani de pe plac. Ca să jucăm românește, păsul mâna ardelenește. Să jucăm doi câte doi, cum se joacă în sat la noi. Gata, mamă, cu fărul, că mi-o sos tordinul. Trenul vine din Ileanda, la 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 la, și zice Ioane, hai da la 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 la. Când să pun piciorul în scară, lacrimile mă doboară. Când să pui și celălalt, șai la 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 la, și-ame mândră lăcrimat, la la la. Cătănioaș, cătănii, la compania mândri. Cătănioaș fără frică, șai la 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 la, e n-ar fi mândruța mică, la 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 la. Dar mândruța-i mărișoară, la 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 la, după ficior stă să moară, la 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 la. De ce nu mai pot de drag? Am încercat să mă țin de ăștia mici și să joc și eu cât pot, dar am obosit. Semn că aici stă energia și frumusețea Floreștiului. Ziceți-mi scurt, cum vă cheamă pe voi? Pe mine mă cheamă Bogdan Ștefania Maria. Și pe tine? Oșan Tudor Andrei. Deci Oșan Tudor Andrei, ce bate ficiorul ăsta cizma și ce-o învârte pe... N-ai amețit deloc? Nu. No, nici noi nu am amețit, pentru că suntem într-un echilibru perfect la Florești, în comunitatea asta în care cultura și tradițiile au ceva de spus și mă bucur să o facem, bucurându-mă să fiu și acasă la una dintre doamnele care, dincolo de a fi un om de cultură și un interpret de folclor muzical, consider că mi-e prietenă. Pentru că sufletele și gândurile noastre deseori se apropie
și reușim să realizăm și lucruri frumoase împreună. Vine din Tăuți, dintr-un sat aparținător Floreștiului, acolo unde în toată tihna locurilor reușește să creeze, reușește să se adune și să fie un om frumos și care face bine culturii clujene, iată, de câțiva ani de zile. Și vă rog să o aplaudați voi în semn de bun venit, iar eu să-i spun sărut mâna doamnei Adriana Irimieș. Bine v-am găsit acasă la dumneavoastră. Bine ați venit, se spune că atunci când călătorești, îți stă bine să călătorești și stă bine cu drumul. Dar ție astăzi, cel mai bine stă că te-ai oprit unde? În satul meu. Și o să spui, cum satul tău? Păi așa se zice, de unde ți bărbatul, acolo ți satul. Păi da, acolo am vrut să ajungem și eu și salut pe domnul Vasile, care e prietenul meu bun de atâția ani. Așa este și aici la Tăuți, în comuna Florești, păsările ciripesc frumos, iarba este verde, frunzele din codru răsună atât de frumos și toate cântecele și trăirile mele ca artist trebuie să recunosc că își au originea în aceste rădăcini frumoase pe care, iată, sunt mulți ani de când sunt noră în această zonă, avem și o bisericuță frumoasă și aș vrea, cu acceptul tău, să-l pomenim pe Părintele Parasca și vreau să mulțumesc și eu pentru invitație, atât ție cât și doamnei colege de cântec Adina Hada, domnului primar, care, iată, vezi ce lucruri frumoase face la Florești și susține cultura. Acestea sunt lucrurile de preț ale poporului nostru. Iar ție și echipei Tradițional TV îți doresc și vă doresc ședere frumoasă la Florești și să dea Dumnezeu să veniți aici cât mai des. Mulțumim. Mă gândesc acum și mă pun în locul dumneavoastră, fiind și manager al Instituției de Cultură a Clujului, Tradiții Clujene, care și o denumire tare faină pusă, instituția pe care o coordonați, și mă gândesc cât de fain e să veniți în astfel de localități și de comunități ale Clujului și să vedeți lucrurile deja bine rânduite, deja bine lucrate și cumva să vă aduceți aportul la promovarea a ceea ce există de ani de zile, prin munca unor oameni, prin munca unor copii, prin munca unor părinți de a-i susține. Fapt pentru care vă felicit și pe dumneavoastră deopotrivă și pe toți cei care reușesc să rânduiască așa ceva. Așa este. Aici la Florești cultura este vie. O să-l pomenesc și pe Puiu Senteș, care îmi este prieten și cu care colaborez de foarte mulți ani. Să știi că și veteranii de la Șoimii Carpaților sunt extraordinari, jucăuși de elită, iar străbunii, să știi că și socrul meu a făcut parte din acea echipă a floreștenilor care au fost cu jocul tradițional la Viena, pe vremuri când se mergea la Viena, și sunt tare mândră pentru că este important să avem părinți, să avem profesori, să avem oameni cu dăruire care susțin acești copii și, bineînțeles, și în calitate de manager a Centrului de Cultură și Artă Tradiții Clujene, atunci când mă întorc acasă, mă bucur tare mult să văd cultura vie, așa cum spuneam, și acești copii și acești tineri chiar sunt implicați în proiectele noastre de la centru. Un lucru lăudabil și tocmai de asta eu vă propun acum să dați drumul cântecului, pentru că cred că prima bucurie și dragostea dumneavoastră e cântecul românesc, pe care, iată, și astăzi îl aduceți în atenția publicului iubitor de frumos pe Tradițional TV. Și să știți că în timpul ăsta, până cântați dumneavoastră, eu iau pe ăștia mici și mă duc cu Andrei să mă învețe și pe mine să fac ponturi. Adriana Irimieș, hai dați cu mine! Așa ca nimeni nu are, hai lume, hai, ca imne
băgița, hai lume, hai, ăștia-s viața mea, hai lume, hai. Ei, dragul mii, băgița meu, că mă duce pe hinteu. Că-ai frumoși cu coama în vânt, hai lume, hai, și un om frumos în gând, hai lume, hai. Că-ai frumoși cu coamă deasă, hai lume, hai, la după bate acasă, hai lume, hai. Cât-i satul nostru de mare, hai lume, hai, așa ca-i nimeni nu are, hai lume, hai. Ca-i mnei și băgița, hai lume, hai, îi port la inima mea, hai lume, hai. Ei, băgiță, cu mândru nume, cu cine m-aș duce în lume? Fluieră botea pe vale, hai lume, hai, când gine pe cai călare, hai lume, hai. Când mă văd ca inechează, hai lume, hai, toate mândrile oftează, hai lume, hai. Cât-i satul nostru de mare, hai lume, hai, așa ca-i nimeni nu are, hai lume, hai. Ca-i mnei și băgița, hai lume, hai, ăștia-s viața mea, hai lume, hai. Ei, bade caii și în hamă și mă duce ca pe o doamnă. Mândrele și lumea rea, hai lume, hai, marge spărță de badea, hai lume, hai. Dar mi-s dragi ca viața, hai lume, hai, ca-i miei și băgița, hai lume, hai. Cât-i satul nostru de mare, hai lume, hai, așa ca-i nimeni nu are, hai lume, hai. Ca-i miei și băgița, hai lume, hai, ăștia-s viața mea, hai lume, hai. Cât-i satul nostru de mare, hai lume, hai, așa ca-i nimeni nu are, hai lume, hai. Ca-i miei și băgița, hai lume, hai, îi port la inima mea, hai lume, hai. De iubit nu-i totdeauna, dorule, numai când răsare luna, puiule. De iubit nu-i toată vara, dorule, numai câteodată seara, puiule. Câtă boală-i pe sub soare, da, nu-i ca dragoste de mare, da. Bătut-ți bage de stele, dorule, că mă iam pe ce mărgele, puiule. Bătut-ți bage de cer, măi, dorule, că-am rămas fără un cercel, măi, puiule. Mândrile care-s mândrețele, da, nu se țin cu pădurețe, da, că se țin cu mări din sân și cu turtă din hodin. Bate, Doamne, dar mă-i lasă, dorule, cât e un bărbat la o casă, puiule. Bate, Doamne, dar mă-i lasă, dorule, cât e o mândră mai frumoasă, puiule.
bate, Doamne, da mai ține, da-era, cât o mândră ca și mine, da-era. Bate, Doamne, da mai ține, da-era, cât o mândră ca și mine, da-era. Mândrie port în piept tricolorul românesc și port în inima mea drag de țărișoara mea. Mai române, nu uita, România-i țara ta și oriunde nastă lume porți române mândru nume. Graiul mândru cel grăiesc e graiul meu strămoșesc. Vorba mamei ce-o iubesc, de la daci o moștenesc. Mai române, nu uita, România-i țara ta și oriunde nastă lume porți române mândru nume. Țara mea, plai românesc, cu izvoare ce doinesc și cu dor ce mă înconjoară, să nu plec în altă țară. Mai române, nu uita, România-i țara ta și oriunde nastă lume porți române mândru nume. Mai române, nu uita, România-i țara ta și oriunde nastă lume porți române mândru nume.
Fiind la margine de Cluj, era firesc să vorbim despre multiculturalitate. Vorbim despre această diversitate culturală care ne unește și vreau să-i felicit pe acești tineri dansatori minunați din satul Luna, Comuna Florești, un ansamblu de amatori care, iată, fac performanță în ale jocului popular maghiar. Sunt tinerii maghiari din Luna pe care vreau să-i aplaudăm toți cei de aici din platou, pentru că au adus un strop de culoare într-o lume frumoasă pe care împreună o colorăm și o facem spre a fi bună, spre a fi zâmbitoare și spre a fi așa, performantă, ca voi și ca cei din spate care formează ansamblul Șoimii Carpaților. Vă propun să mergem mai departe cu joc, cântec și voie bună, pentru că sunt un călător prin România care, încăpățânat fiind, zi de zi caută să descopere frumosul acestei țări. Vă îmbrățișez, să cânte muzica. Foaie verde, vii
așa mari inima mea, când începea mă dure, e dor după mândra mea, dorule, dor. Mândruță cu vorbe bune, tare mi greu fără tine. Mă trezesc noaptea din somn și nu pot să mai ador, dorule, dor. Stâmpără mândră dorul ca primăvara codru, când prindea cânta cucu și-mi alină sufletul, dorule, dor. Să-l stâmperi mândruța mea cu dorul și dragostea, dorule, dor.
Atât de faină e povestea floreștenilor cu tot ce au ei aici, jocuri, cântece, costume alese și zâmbete largi ale copiilor și ale tinerilor care promit o zi de mâine mai faină ca asta de azi. Uitați-vă aici la mine în brațe, o țin pe Ariana, în spatele ei Maria și toate fetele și băieții ăștia îi mai faini ai floreștenilor. Adina Hada, vreau să vorbim un pic despre munca ta din ultimii ani. Când ai ajuns la Florești, i-ai găsit pe dansatorii ansamblului Șoimii Carpaților, deja formați de domnul Puiu Senteș, și te-ai gândit că e bine, și bine ai gândit, că alături de ei ar trebui să fie și un grup vocal, ar trebui să fie glasuri de copii și tineri care să ducă mai departe cântecele neamului românesc. Cum e activitatea asta de dascăl la Florești? Eu sunt artist, dar pregătirea mea pe băncile facultății este de pedagog. Și pentru că iubesc ceea ce fac, iubesc să învăț copiii, nu m-am putut îndepărta și de meseria mea, ca să zic așa. Am adunat în jurul meu copii talentați care iubesc cântecul popular și am încercat să-i îndrum, așa cum am priceput eu mai bine. Cel mai mare câștig din tot ce am reușit să fac este faptul că acești copii iubesc cântecul popular, că au învățat ce să asculte, ce să aprecieze, ce să învețe să cânte, să ofere celor de acasă din toate nestematele noastre ale folclorului. Repetiții, peste repetiții, câteodată se pleacă plângând de la ora de canto, dar fiecare realizare a noastră se dobândește cu trudă. Și acești copii, după cum ați văzut și vedeți în emisiune, au avut ce dovedi, pentru că muncesc 3-4 seri pe săptămână, ei vin la repetiții, muncesc, învață și sunt mândră de ei. Cinste lor, cinste părinților și cinste dascălului. Felicitări, Adina, pentru ce faci. I-am urmărit pe fiecare în parte și atât de faini, atât de energici și eu trag nădejde că de câte ori oi veni în Florești, le voi vedea pe fătucile astea tot mai mari și tot cântând și tot jucând. Domnul Puiu, dincolo de toată activitatea pe care noi deja știm că o desfășurați aici, eu astăzi am fost atent la un lucru. Am fost atent la obiceiul cu găina, la obiceiul de nuntă, pe care l-am văzut un pic diferit decât în alte părți. Ce să vă spun, fiecare zonă folclorică are specificul ei și tradițiile lor. Având în vedere istoria poporului nostru floreștean, da, din această carte am cules împreună cu colega obiceiul, am căutat un maestru violonist pe care îl salut. Dacă se uită la emisiune, îl salut și cu respect. Floreștean? Floreștean, mutat în Florești. Deci, da, locuiește în Florești de mult timp. Domnul Liviu Bugnar. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Am cules melodiile de la dânsul, versurile din cartea părintelui și copiii au învățat. Sper ca și cei mai mici să îi vedem că prezintă acest obicei. Doamne ajută! Aproximativ câți membri numără ansamblul ăsta? Păi după cum ați văzut aici, sunt o parte din ei, mai sunt care sunt la serviciu, mai sunt care au alte activități. Deci sunt de peste 50 de copii, da, și tineri. Da. Felicitări dumneavoastră. Mulțumesc. Să vă dea Dumnezeu putere, energie. Mulțumesc. Și minte limpede să duceți în continuare ceea ce ați început. Dacă ați observat astăzi, datoria mea de instructor coreograf, trebuie să o spun, au jucat 3 suite de jocuri populare din diferite văi, mai bine zis Valea Feneșului, care este la ieșire din Florești, Valea Someșului Mic, care se întâlnește cu Someșul Mare și pe urmă formează Someșul, și un joc de pe Câmpia Transilvană. Vedeți, se face și geografie, se face și istorie și se face cultura. De acord, copii? Ramurile. Mulțumesc frumos! Da. Felicitări! Aș vrea să spun că toată activitatea noastră n-ar fi posibilă fără sprijinul Primăriei și Consiliului Local Florești și sperăm să punem Floreștiul pe harta tradițiilor populare românești din țară și să se știe peste tot că
aici există tradiție, aici există continuitate și speranță că neamul românesc nu pierde. Sunt lucruri cunoscute deja și dincolo de felicitările pe care vi le-am adresat, privindu-te atât de împlinită, nu doar ca interpret de folclor muzical, dar și ca dascăl și ca om deja al locului, nu pot să-ți las decât gândurile fericitului Augustin, care zice așa fain: cântă și mergi mai departe. La capătul drumului te așteaptă Dumnezeu. Merge mai departe, cântec, joc și voie bună, ca la Florești. Mândru-i Clujul și Feleacul, la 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 la. Mi s-o dus Badea săracul, la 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 la. Mi s-o dus și nu mai vine, la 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 la. Și-o lăsat dorul la mine, la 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 la. Ia-ți bage dorul cu tine, la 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 la. Nu lăsa însă la mine, la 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 la. Că-al tău dor îi învățat, măi, la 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 la. Să adoarmă legănat, la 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 la. Și-am să te petrec cu drag, măi, la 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 la. Până-i trece de feliac, la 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 la. Și-am să te petrec cu dor, măi, la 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 la. Până-i trece de izvor, la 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 la. Până-i trece de izvor, la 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 la. Am avut un brucuț în la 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 la. Și o mândră faină cu minte, la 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 la. Am avut un brucuț în la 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 la. Și o mândră faină cu minte, la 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 la. Dar brumii s-o stricat, măi, la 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 la. Și mândruța m-o lăsat, măi, la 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 la. Nu m-o lăsat de urât, mă, la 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 la. M-o lăsat că am fost părât, mă, la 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 la. Nu m-o lăsat de urât, mă, la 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 la. M-o lăsat că am fost părât, mă, la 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 la. Dar părât de oameni răi, măi, la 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 la. Erau doi prieteni de-ai mei, măi, la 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 la. M-o părăt prietenii mei, mă, la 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 la. Că nu s-o uitat la ei, mă, la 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 la.
M-o părăt prietenii mei, mă la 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 la, că nu s-o uitat la ei, mă la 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 la. Și-o zis că m-am dus la fete, la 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 la. Proastă-i mândrea că-i crede, la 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 la. Da, fac albrâu până la vară, la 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 la. Și mă iubi mândra iară, la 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 la. Și intrați cu noi în joc.
Lasă plângă cât e tare, măi dorule, măi. Lasă plângă cât e tare, măi dorule, măi. Florile din păcărare, măi dorule, măi. Florile din păcărare, măi dorule, măi. Lasă plângă cât e rău, măi dorule, măi. Lasă plângă cât e rău, măi dorule, măi. Florile din păpărău, măi dorule, măi. Florile din păpărău, măi dorule, măi. Floricica tribujori, măi dorule, măi. Plângeți frați, plângeți surori, măi dorule, măi. Și tu grădină cu flori, măi dorule, măi. Cam mă duc de la voi, măi dorule, măi. Păi și tu grădină cu flori, măi dorule, măi. Cam mă duc de la voi, măi dorule, măi. La crucea înaltă românii roată, se strâng de mâini și se roagă cu foc, să nu-i despartă și niciodată, păgânii să nu-i urnească din loc. De prea mult sânge seara plânge, strămoșii mei din pământ cântă-n cor, ne roagă tare ca între hotare, să fie pace și-un mândru popor. La crucea înaltă ca altădată, facem popas și la cer ne rugăm, Domnul să poată ca în țara toată, frați între noi să nu ne mai luptăm. De prea mult sânge seara plânge, strămoșii mei din pământ cântă-n cor, ne roagă tare ca între hotare, să fie pace și-un mândru popor.
crucea înaltă ca altădată. Azi nu-s bărbați care să fie eroi, și dintr-o dată în țara mea toată zac mulți români printre boli și nevoi. De prea mult sânge țara plânge, strămoșii mei din pământ cântă-n cor. Ne roagă tare ca între hotare, să fie pace și-un mândru popor. Iar crucea-i înaltă ca altădată, că am jurat la mormântul străbun să iau îndată sabia lată și pe români ori și când să-i răzbun. De prea mult sânge țara plânge, strămoșii mei din pământ cântă-n cor. Ne roagă tare ca între hotare, să fie pace și-un mândru popor. De prea mult sânge țara plânge, strămoșii mei din pământ cântă-n cor. Ne roagă tare ca între hotare, să fie pace și-un mândru popor. Doamne, ai grijă de România mea! În brațele cuimii dor. Eram tineri și pe lună mă duceai baghe de mână. Eram tineri și pe lună mă duceai baghe de mână. Hei, hai, și ne sărutam cu dor la vărsatul zorilor. Hei, hai, în mijloc de iarbă verde mă învăța și în tine a crede. Lume! Răsare luna în prag, nu-i aici cine mi-e drag. Să duce luna în nor, nu-i aici cine mi-e dor. Hei, hai, până-i lumea noi mai fi ca la dragostea dintâi. Hei, hai, că nu mă mai duci de mână noaptea când-i lună plină. Până-i lumea noi mai și ca la dragostea din tâi. Hei, hai, ca la dragostea din tâi eram amândoi copii.
Drag mie, omul bun, că nu mă lasă în drum. Și la greu ca și la bine, omul bun e lângă mine. Drag mie, omul bun, că nu mă lasă în drum. Și la greu ca și la bine, omul bun e lângă mine. Îi omul bun cu minte multă. Se cunoaște dintr-o sută. Omul bun și de-o menie se cunoaște dintr-o mie, se cunoaște dintr-o mie. Omul bun dacă grăiește pe loc ce înveselește și are glas duios și dulce, din el nu te-ai mai duce. Omul bun dacă grăiește pe loc ce înveselește și are glas duios și dulce, din el nu te-ai mai duce. Îi omul bun cu minte multă. Se cunoaște dintr-o sută. Omul bun și de-o menie se cunoaște dintr-o mie, se cunoaște dintr-o mie. Pe unde calcă omul bun crește și iarba pe drum. Iar călca și-n piatră seacă și acolo crește iarbă. Pe unde calcă omul bun crește și iarba pe drum. Iar călca și-n piatră seacă și acolo crește iarbă. Îi omul bun cu minte multă. Se cunoaște dintr-o sută. Omul bun și de-o menie se cunoaște dintr-o mie, se cunoaște dintr-o mie. Omul bun are mândrie și ajută pe oricine. Ajută pe cel sărac și are sufletul împăcat. Omul bun are mândrie și ajută pe oricine. Ajută pe cel sărac și are sufletul împăcat. Omul bun cu minte multă. Se cunoaște dintr-o sută. Omul bun și de-o menie se cunoaște dintr-o mie, se cunoaște dintr-o mie. Eu fost mic și-o ajuns mare, omul bun mândrie n-are. Are sufletul curat, nu uită de unde-o plecat. Eu fost mic și-o ajuns mare, omul bun mândrie n-are. Și-are sufletul curat, nu uită de unde-o plecat. Îi omul bun cu minte multă. Se cunoaște dintr-o sută. Omul bun și de-o menie se cunoaște dintr-o mie, se cunoaște dintr-o mie. Omul bun cu minte multă. Se cunoaște dintr-o sută. Omul bun și de-o menie se cunoaște dintr-o mie, se cunoaște dintr-o mie. Dragul mi bade de tine, la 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 la. Mi urât de cintățâne, la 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 la. Dragul mi bade de tine, la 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 la. Mi urât de cintățâne, la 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 la. Că te ține lanțuri grele, la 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 la. Să nu vin brațele mele, la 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 la. De pe la voi pe afară, la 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 la. Am trecut și eu într-o seară, la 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 la. Ba de pe la voi pe afară, la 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 la. Am trecut și eu într-o seară, la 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 la. Da mamă ta nu cina, la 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 la. De teamă că mi lua, la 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 la.
te-va de la mine, la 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 la. Ține minte ce ți-o spune, la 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 la. Uită-te, va de la mine, la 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 la. Ține minte ce ți-o spune, la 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 la. Că-s flore nu-s iarbărea, la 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 la. Mamă ta să nu mă vrea, la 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 la. Că flore mi numele, la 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 la. Și ca mierea buzele, la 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 la. Lăsai caimii la moară, la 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 la. Și căruța-n poieniță, la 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 la. Și-am vine să-mi dai guriță, la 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 la. Da tu mândră blăstămată, la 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 la. Dor cu poarta încuiată, la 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 la. Da tu mândră blăstămată, la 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 la. Dor cu poarta încuiată, la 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 la. Și eu stau la cine-mi poartă, la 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 la. Și tu dormi durnioai moartă, la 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 la. Și mă latră câinitos, la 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 la. Și mă crede lumea host, la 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 la. Și mă latră câinitos, la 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 la. Și mă crede lumea host, la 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 la. Eu nu sunt host de furat, la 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 la. Că eu sunt host de sărutat, la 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 la. Eu nu sunt host de furat, la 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 la. Că eu sunt host de sărutat, la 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 la.
ca busuioc, dragul mini a jucat, mândruța altuia. Soca mama de băniță, păi noi rămâne desculță, că cu tine m-o iubi, altul noi mai târgui. Eu te joc, mândruța mea, până în dimineața. Ia sări sficior mai des, să mutăm fântâna șes, să se spele fetele, că Spanie ca florile. Și uite așa, încă o ediție a proiectului Călător prin România ajunge la final. E adevărat, călătorului îi stă bine cu drumul și mă voi porni la drum pentru a ajunge și în alte comunități faine și neaușe de români pe care să le aduc în atenția domniilor voastre. Astăzi la Florești am trăit o poveste de vis, o poveste a unei Românii nealterate, o poveste a unei Românii de care avem nevoie fiecare dintre noi și o poveste a unei Românii care fără doar și poate are continuitate. Vreau să îi felicit pe toți cei care merită aceste felicitări și cuvinte de laudă, doamna profesor Adina Hada, domnul coregraf Puiu Contex. Vreau să îi mulțumesc încă o dată domnului primar și tuturor celor care rânduiesc ca lucrurile să funcționeze așa fain aici la Florești și vreau să le mulțumesc invitatelor de onoare ale acestei întâlniri pe care vă rog să le aplaudați așa cât de tare puteți. Mulțumim doamna Adriana Irinescu și mulțumim doamna Sava Negrean Brudascu. În spatele meu, cea mai faină imagine, nu imagine, icoană a Floreștiului Clujan. Ansamblul tare! Șoimii Carpaților! Vă îmbrățișez, dragi prieteni, și nu uitați până data viitoare să fiți mândri că suntem români. Doamne ajută!